Îi vom da ceva șmecherie să devină mai puternic. O, băga mea, ceva în Snapchat. Deci ne batem cu și ăsta, fraierul ăsta, Hauser. Tu vă iubă. Băi, nu știu să-l joc pe ăsta, deci fac așa. Atac increase. Cât de merge? Slăbuț. E rândul meu. Frate. 4K. Nu-mi place. E bine măcar că am ultimata. Dar faza e că și el are ultimata. Deci unul din noi doi va muri în momentul ăsta. Ai impresia attack of all enemies. Ia hai să vedem. Ce animație la ultimata are? Sabie, laser. Asta e Sakura, bă. Bă, ești nebun, îi dă șoc. Păi nice. Ei, șoc. Adică va lua damage, nu că va lua șoc. Adică să rămână paralizat. Bă, ia 7k damage, e bun. Attack increase. Ia cât damage de acum? Tot 4k. Asta o fi pentru că dă mai mulți. Acum să-l vedem. Bă, dar asta e OP, bă. Da, cred că-l bat. Că dacă... Ia, ce face acum? Inflict damage equal to... Ia, hai să vedem. Attack increase. Ia. 8k damage. Slăbuț. Am multa. Dacă nu-i prea târziu. Nu, că am șanse să-l omor. Nu, băga mea aș... Sper să-l omor. Omoară-l. Omoară-l. Da, mă miram. Asta cred că mă omoară. Băga mea aș... Îl omor. M-a omorât. Nu, eu l-am omorât. Bun. Acum i-am luat unica. Acum ne vedem la niște meciuri de PvP. Acum să băgăm un match de PvP cu Hauser. Îl las pe Meliodas. Cred că ar merge așa. Parcă aș pune în locul lui. Dar Ban mă ajută mereu. Nu, vreau să văd. Facem vreo 3 meciuri de PvP. După dăm un summon. Că summon-urile sunt bune. Iar cu cine ne batem. Sper să fie cineva slab. Deci diferența dintre power-ul nostru îi... Eu încep. Deci fiți atenți. Cum fac. Asta știu că dă damage Rico. Mi-a zis Laur. Și o imobilizez și pe asta. Bum, așa.
Împietrire. Deci lua asta. Și acum ce poți face numai să dai cu asta. Ai și tu emoji, băgați-i sârmă cur. Aha. Ce damage. Ce slab. Deci fiți atenți. Facem așa, după așa, după așa. A, îi dau one shot. Pac. Deja am omorât pe cineva, e bun. Bun. Mamă, l-are pe bătrân. Bătrânul ăla e slab. Asta deja aproape are ultimata. Cam periculos. Cred. De cine e kill-ul ăsta? Ia, să vedem cine e kill-ul ăsta. Oliker, nu știu. Ei, îl știu acum. Ia. Îmi dă stun ăsta, futul în gură. Nu știu, facem asta, nu-mi pasă. Are. Speram să dea one shot. Pola, nu-i dă. Ia. Dăm skip, că eu nu vreau să văd animațiile, scuzați. Eu da stun. Shaiza. Ah, păcat că i-ai dat stun, frate. Futu-te în gură. Că îi dau purificare. Pac, și am câștigat un match. Ne vedem la următorul. Acum intrăm în alt match. Elaine. 34. Bă, dar îmi dă numai cu din ăștia slabi, nu-mi place. Adică nu-i corect. Nu-i corect, sincer. Mă dă cu doar din ăștia slabi. Ei, sunt roșii. Băga mea așa. Le dau la toți Tristan. Le dau la... A, numai la 2 pot. Fuck. Deci... Ultimate move disable. Ignite. Tu? Nimic? Ok. Bun. Deci. Ei, stai, scuzați. Că n-am pus... Boom. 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 Deci doar Elaine va putea face ceva. Și de când te-am auzit e slabă. Ah, i-am dat one shot. Nu mă așteptam la asta. Cu... Și lui asta cred că-i dă one shot, da. Deci mai are 2 jucători. Echipă de zâne, șmecher. Nu dă prieten. Nu prea dă cine știe ce damage Elaine asta. Nu, de ce i-a făcut? Ei, eu luat totul. Nu prea ar fi o problemă, sincer. Că o omor. Am ultimata. Dar nu cred că o dau, că n-am chef. Okage, patient. Eu scos ultimata. N-am știut că face asta. Dar oricum o omor. Uite, în caz că nu o omor, îi dau împietrire. Le-o dau one shot. Deci îl vreau pe Meliodas. Sau pe ban al ăsta. Deci, hai să facem. Doamne, câte summon-uri am dat la acest banner și nu mi-o dat
Bă, am nevoie de Meliodas la verde. Mai dă capul meu. Dă-mi, te rog. În toată inima mea, dă-mi. Băi, am emoții. Am emoții, efectiv. Da. Dăm skip. Desigur. Dați like și subscribe și ne vedem la următorul episod. Pa!